Tratamentul tăierilor progresive presupune deschiderea niște ochiuri în pădurea bătrână, ochiuri în care se va instala regenerarea naturală, aceste ochiuri urmând a fi lărgite în anii următori până când se înlătură cu totul arboretul bătrân. Haideți să facem o simulare. Așadar, într-o primă fază, se extrag în mod grupat câțiva arbori din mai multe puncte de pe suprafața pădurii. După prima intervenție, pădurea va arăta în acest fel. Fiind suficientă lumină, arborii fructifică mai mult, semințele lor ajung pe sol și se formează niște ochiuri de regenerare naturală, în care tânărul semințiș se dezvoltă la adăpostul arboretului matur. Ulterior, aceste ochiuri se lărgesc mai mult prin extragerea arborilor limitrofi, de exemplu, aceștia, după această nouă intervenție, pădurea arătând cam în acest fel. Semințișul acesta se dezvoltă și mai mult. Iar într-o ultimă intervenție se extrag și acești arbori suprafața parcurse cu acest gen de tratament, arătând la final cam așa. Observați că tânărul semințiș are de data asta, spre deosebire de tăierile succesive, un profil văluit, vârful acestor valuri regăsindu-se în dreptul deschiderii inițiale a ochiurilor. Acest gen de intervenții, tăieri progresive, sau tăieri în ochiuri, cum se mai numesc, sunt aplicabile în general în pădurile de amestec, mai ales pe bază de stejar.